And we all have this feeling that I came into this world. Now, it isn't true. You came out of this world, like a leaf comes out of a tree. Yo, X2. Eu și tu sub un cer plin de stele, protejați de ploaie, frig, vulnerabil la durere. Dacă aș avea putere, aș rupe din zăbrele, mi-aș tatua esența ta la mine sub piele. Să te simt întotdeauna, tu mi-ești soare, eu eclipsă, ne dorim să atingem luna. Am vrut să ne ascundem, dar trecutul ne-a luat urma. Am crezut că suntem diferiți, părea prea mare culmea. Am început să pășim doi pași, iată puntea, îți șterg fruntea și te strâng la piept. Eternitatea e infimă dacă trebuie să te aștept. Dacă trebuie să te aștept, veghez o noapte întreagă, sunt gelos pe răsărit, că e primul să te vadă. Greutatea ce simți se scufundă în marea moartă, similar cu bungee jumping head on fără coardă. Iubirea și ura se pierd printre insulte. Caută pe cineva căruia e drag să te asculte. Iubirea e o grămadă de chestii mărunte, o treaptă și încă una, poți să escaladezi un munte. Dacă iei viața în brațe, cerul pare un grăunte. Dacă omul e împăcat cu sine, pe cine să înfrunte? Write poetry because we are members of the human race, and the human race is filled with passion. And medicine, law, business, engineering, these are noble pursuits and necessary to sustain life. But poetry, beauty, romance, love, these are what we stay alive for. To quote from Whitman, "Oh me, oh life of the questions of these recurring, of the endless trains of the faithless, of cities filled with the foolish. What good amid these, O me, O life? Answer, that you are here, that life exists, and identity, that the powerful play goes on and you may contribute a verse."